Bun găsit, stimați telespectatori, vă spune Mihai Firică, din nou la emisiunea Pe mâinile cui, discutând despre lucruri cu adevărat importante. Discutăm astăzi de Basarabia. Facem puțin trecere în revistă a problemelor de acolo, dar mai mult cu gânduri spre trecut, pentru că altfel nu vom fi capabili să anticipăm ce ne așteaptă în viitor. Îmi place să cred că atunci când vorbim despre Basarabia, vorbim despre un ținut drag fiecărui român, vorbim despre propria țară, chiar dacă și astăzi există această stupidă frontieră. Dar probabil că în cadrul Uniunii Europene ne vom regăsi împreună, așa cum ne imaginăm harta întreagă a României împreună cu Basarabia. Cred că este mai important să îi înțelegem pe basarabeni. Nu este prima emisiune pe această temă pe care o realizez. Cu ani în urmă am realizat emisiuni avându-i ca invitați pe combatanții transnistreni. Despre Basarabia am tot vorbit. Vorbim și astăzi când probabil agenda este făcută de criză, problemele personale sunt mari, greutățile trebuie învinse, dar cred că nu este un lux să vorbim despre istorie. Și cum altfel să vorbim despre Basarabia decât cu basarabeni. I-am invitat alături de mine pe doi tineri studenți craioveni. Încep cu Ștefan Ciubotaru. Bună seara, bine ai venit, Ștefan. Bine v-am găsit. Ștefan Ciubotaru este vicepreședintele Asociației Studenților Basarabeni din Craiova. Alături de noi este Radu Cupcea, membru al Asociației Studenților Basarabeni din Craiova. V-am invitat, așa cum spuneam, să vorbim despre Basarabia. Evident, sunt șabloane pe care noi trebuie să le înlăturăm atunci când vorbim, recunosc noi cei din vechiul regat, așa, din țară, când vorbim despre Basarabia, vorbim cu ușoară superficialitate. Vorbim de foarte multe ori, așa cum vorbesc cu occidentalii, despre români. Și dacă pornim de la această recunoaștere, cred că sinceritatea este un bun liant între cei de acasă și cei tot de acasă, din Basarabia. Cum este să fii student basarabean în Craiova, aici, printre olteni? O întrebare comună. Bine, hai să încep eu, ca vicepreședinte asociației. Dacă să încep ca început, bine, a fost o primire foarte bună din partea oltenilor. Cineva spunea la început că oltenii sunt mai șovini, așa să zic, adică țin mai mult la partea lor. Și, nu știu, nu m-am întâmpinat cu aceste dificultăți de a mă acomoda, de a fi prieten cu acești tineri studenți. Și, nu știu, dacă îmi spune cineva din tinerii studenți basarabeni că oltenii nu sunt primitori, cred că nu sunt ei cei care oferă ceva sufletește pentru ei. De fapt, aș spune că oltenii sunt o parte din români foarte călduroși și foarte buni. Și acum îi ofer poate colegului meu. Sunt recunoscător pentru această descriere foarte frumoasă. Sper să ai și dreptate. Te rog, Radu. Prima dată când am pornit spre țară, spre Oltenia, am venit cu inima deschisă. Am venit cu inima și cu drag față de limba română, față de toți românii. Noi cunoșteam România numai de la televizor și din cărți și de aia tot timpul am privit pozitiv primirea mea aici și într-adevăr am avut parte de o primire foarte bună. Am avut parte de colegi foarte deschiși, foarte comunicabili și de profesori înțelegători. A fost foarte bine. Ne-am acomodat repede în Craiova. Am să te întreb, da, fără a te întrerupe și pentru a continua, de ce științe politice? Științe politice, fiindcă de mici provenim din niște familii care
au știut să-și păstreze coloana vertebrală dreaptă, au avut niște principii, niște valori pro-românești și noi, de când ne știm încă de la școală, am fost niște luptători și am considerat că putem să luptăm numai în acest domeniu. E cel mai ușor și mai frumos pentru noi. Să zic și eu. De ce științe politice? De fapt, de mic copil am visat să vin să învăț aici în România. Și drumul meu la început se orienta spre altceva, adică doream ceva mai mult dus spre drept, spre, nu știu, economie. Și fiind prieten cu Radu, activând în anumite partide politice, mi-am dat seama că asta este calea mea, spre care vreau să îmi fac un viitor. Și atunci, la sfârșit, când a fost momentul să depun actele, să vin în România, am zis că asta vreau, asta voi face și aici voi reuși. Și în sensul ăsta mi-am ales această cale, nu-mi pare rău, sper să reușesc, sper să facem un grup și cu alți tineri, la fel de activi, și să demonstrăm lumii că, cum spun românii, că este acum o perioadă tragică a poporului, că economia este, nu știu, să zic, la declin total. Nu aș spune. Nu trebuie să fim un popor atât de pesimist, ci trebuie să fim un popor cu fruntea sus, să luăm exemplu de la același Ștefan cel Mare, când lupta, când era cotropit de către otomani și nu ceda. Aduna boierii, aduna toți țăranii și hai să luptăm, hai să arătăm că suntem un popor cu adevărat puternic. Aceasta aș spune și acum, și în special celor de la științe politice. Suntem un popor, avem valori, avem tradiții și avem și oameni. Oameni înțelepți, oameni cu caracter, cu inițiativă și putem să facem ceva. De asta am venit și mi-am ales această cale. Când am făcut așa introducerea în tematica emisiunii de astăzi, am amintit de acele probleme pe care le invocă diversi oameni când spun ce istorie, ce Basarabia, ce alte probleme de politică externă. Sunt alte chestiuni pe agenda personală, sunt lucruri de care trebuie să vorbim, să ni le arătați. Nu, vom discuta și de Golgota Basarabiei. Am folosit și titlul unui film pe care îl vom analiza, pe care îl vom prezenta aici la Oltenia 3 TV, despre crimele comunismului. Trebuie să discutăm despre aceste lucruri, pentru că, așa cum spuneam, nu putem să intrăm în viitor cu fruntea sus și demnitatea, cu verticalitatea pe care îmi place să cred că nu am uitat să ne asumăm dacă nu vom privi acest trecut așa cum este el, cu bune, cu rele, împreună. Spuneți-mi, voi reprezentați această asociație a studenților basarabeni. Ce este un fel de sindicat? Care este activitatea asociației? Ce evenimente organizați? Asociația Studenților Basarabeni este o organizație care tinde să apere drepturile basarabenilor și să-i promoveze, să-i ajute să se integreze în spațiul cultural de aici. Este o asociație care promovează cultura, tradițiile, limba română, tot ce este românesc. Drept dovadă servește sigla noastră. Asociația Studenților Basarabeni din Craiova are drept siglă România Mare. Are multe activități de tipul întrunirilor între basarabeni. Activitatea care o să o desfășurăm noi este un exemplu. Derularea filmului. Da, este bine să tot ai amintit de acest eveniment. O să spunem tuturor craiovenilor interesați, nu doar studenților, presupun că fiind un eveniment public pot să participe, vizionarea unui film istoric, unui film documentar, Golgota Basarabiei, și am să vă rog pe voi să furnizați telespectatorilor cât mai multe informații despre evenimentul vostru. Bine. Evenimentul nostru și ideea a pornit de la aceea că să știe lumea despre cea mai mare suferință a poporului român, aș spune. Că pe noi ne-a despărțit de mama României Uniunea Sovietică. Și în acest acest film documentar, este demonstrat
faptele care au dus la această despărțire de România Mare și de ce suntem noi acum atât de depărtați de țara România. Și în felul ăsta noi vrem să apropiem atât craiovenii de aici și nu numai, că nu numai în Craiova se face acest eveniment cultural, dar și în alte orașe. Și în felul acesta să înțeleagă că nu suntem noi vinoveți, cei din Basarabia, că limba noastră este atât de greșită în exprimare. Că, nu atât de greșită, cum spui, pe cât credeți. Nu, bine, este ceva, sau cineva poate, dacă de aici, din România, zice că, uite, voi spuneți că aveți limba moldovenească, dar de fapt e limba română. Și aceasta nu se datorează nouă. Această greșeală vine, care a fost datorită unei rusificări intense a Uniunii Sovietice. Și în felul acesta noi încercăm să demonstrăm, să lumea să ne înțeleagă, să ne accepte și în felul ăsta să ne acomodăm și, bine, să ne cuprindă cu brațele lor, dacă să spunem așa, și să fim cu toții cât mai apropiați. Și în felul acesta rolul Asociației Studenților Basarabeni este ca să promoveze cultura, să facă legătura dintre Basarabia și România. Și în felul ăsta noi prezentăm toate aceste evenimente și avem ca scop să vină cât mai mulți, nu numai studenți din Basarabia care sunt aici, nu numai studenți care învață aici în Craiova, dar anumiți cetățeni, anumite personalități culturale care sunt aici în Craiova. Oricine dorește este invitat, poate să vină, să asiste, să privească acest documentar și să vadă istoria adevărată. Să vină la Casa Studenților din Craiova, sala de marmură, la ora 6. La ora 18, da? Deci mâine, joi, toți cei interesați, toți cei care simțiți că aveți nevoie măcar de o oră de istorie. O istorie predată altfel decât vă imaginați prin acest film, prin Golgota Basarabiei, mâine la Casa Studenților de la ora 18, cu gazde acești tineri din Basarabia care, dincolo de cursuri, dincolo de toate aceste, eu știu, tentații pe care le întâlniți la tot pasul în Craiova, vă faceți timp să promovați și o pagină de istorie extrem de dureroasă, extrem de dură, dar cu adevărat mai importantă în aceste vremuri de criză și de puse sub semnul întrebării. Cine credeți că, sau pe cine așteptați să vină la proiectarea acestui film? Mâine așteptăm la Casa Studenților toți românii. Așteptăm tineri studenți de la organizațiile studențești din Craiova. Așteptăm basarabeni, așteptăm cetățeni simpli, dornici de istorie, de cultură, să petreacă o oră de spiritualitate românească. Așteptăm profesorii care ne înțeleg și ne sunt mereu aproape. Așteptăm personalități din cultura din Oltenia, care le-am invitat, și diferite posturi de televiziune. Vrem să fie un eveniment de suflet, un eveniment deschis în care să legăm noi relații, noi prietenii, să ne cunoaștem între noi mai bine. Da, dincolo de vizionarea acestui film, spuneam, extrem de interesant, Golgota Basarabiei, vă vom prezenta și noi câteva imagini, chiar un fragment mai larg. Cred că este important să dăm un semn că ne pasă de aceste lucruri, că sunt importante realmente pentru noi și mai mult decât atât, nu există și posibilitatea ca cei interesați să-și procură un DVD sau să vadă, eu știu, undeva pe internet acest film, este și de a-i cunoaște pe studenții basarabeni și pe cei care sunt convins că vor veni foști basarabeni refugiați și stabiliți în Craiova, pentru că există numeroase astfel de persoane, chiar dacă mai în vârstă. Ați avut ocazia să-i cunoașteți? Eu, de exemplu, am rude în Craiova. Rudele mele se trag la fel din refugiați care în timpul anilor 1940 au părăsit, atunci când au venit sovieticii, au părăsit Basarabia și s-au stabilit tocmai aici, în Craiova. I-am cunoscut personal și
am rămas foarte mulțumit și încântat. Cu atât mai interesant. Așa cum v-am spus,